Salut! Astăzi vom monta la automatizarea porții un modul Wi-Fi, EBA Wi-Fi Gateway, se numește, de la BFT. În ultimele 6 luni acesta nu a fost pe piață pentru că a avut ceva probleme de soft. Utilizatorii întâmpinau diverse probleme, nu răspundea foarte bine la comenzi, se deconecta. Între timp se pare că această problemă de soft a fost rezolvată și îl vom monta și noi. Haideți să scoatem capacul de la motor. Avem două șuruburi. Acum vom îndepărta capacul de protecție. O să scoatem dispozitivul. Cam acesta este dispozitivul, destul de mic. Avem un buton de reset și două LED-uri care ne indică funcționarea lui. Acum o să-l montăm în această poziție. Avem aici o mufă, se poate observa. Asigurăm că este introdusul. După cum puteți observa, avem un LED care este aprins. Acesta ne indică că totul este ok și placa a fost instalată corespunzător. Dacă acesta funcționează intermitent, undeva este o problemă și trebuie văzut despre ce problemă este vorba. După ce am finalizat instalarea, vedeți, avem două LED-uri aprinse. Asta înseamnă că totul este ok și această plăcuță este instalată corespunzător și este funcțional. Acum o să facem câteva mișcări din aplicație. Acum o să testăm și aplicația. U-Control se numește, de la BFT. Pentru a putea folosi aplicația o să aveți nevoie de crearea unui cont, sigur. Și cam aceasta este interfața. Vedeți, avem nivelul semnalului. La mine este slab pentru că am un perete de cărămidă și ușa de la garaj. Este un pic mai slab, dar este ok, aplicația funcționează, nu am întâmpinat nicio problemă până acum de deconectare sau de orice fel, de aproximativ 2 luni, dar acum haideți să vorbim un pic despre interfață. Avem Open pe care îl putem activa și primim confirmarea DON, aceasta se deschide, să zicem că ea rămâne cumva blocată, vedeți, avem o linie verde care ne indică de fapt poziția porții. Acum se poate vedea linia îngroșată verde cât din poarta este deschis și mi-arată că poarta este oprită. Și mai avem varianta close, iarăși primim DON când dăm comandă pe poartă pentru închidere și putem observa numai după ce îi facem refresh că poarta este în mișcare și cât mai avem până se închide. Mai puteți obține această automatizare și cu diferite componente aftermarket, bineînțeles nu vor fi complet integrate, vor trebui alimentate separat și din acest punct de vedere am ales să comand această variantă originală față de o variantă aftermarket, pentru că am vrut ceva integrat în automatizare. Sigur, voi puteți alege varianta mai bună pentru voi. Vă doresc mult succes și ne revedem data viitoare.